10 years ago, I started basketball practice with a group of about 7 girls. We wanted to make ABM, another basketball movie. I had to learn how to be a coach. Time passed, and dozens after dozens of girls were trained by yours truly. Now we have the gear, but I need to pay my crew. We need 15,000 euros. That's it. It'll be an independent movie, telling the true story of cats. Fac basket de 5 ani cu Sandy. Când ni s-a luat sala, am ieșit afară pe teren. N-am zis niciodată o lăsăm baltă. Cea mai bună explicație a lui a fost cea cu căldicelul. Față de orice trebuie să fii ori rece, adică să nu-ți pese deloc, ori în clocot, adică să dai tot interesul. Când ești căldicel, adică ba ai chef, ba n-ai chef, doar încurci lumea. Filmul independent are nevoie de sprijin, mai ales când aduce în sala de sport tinere care, de altfel, ar fi în locuri pe care nici nu vreau să le numesc. I never thought I'd be coaching a team. We even have an exam in the lapel pin. I make the movie for free. I coach for free. I have to make this movie in order to stay in the game. We'll show it to all principals of the schools in our town. Our school helped making the Media Club movie. We want to help in the making of ABM too. Acum un an, nici să țin mingea în mână nu puteam. Sandy a venit și ne-a zis că singura condiție că să devenim mai bune este să venim la toate antrenamentele. Nu poate el să vină la sală cât aș vrea eu. Un film independent cu copii și tineri este întotdeauna binevenit. Mai cu seamă că vor căpăta experiență și copiii îndrumați de mine către arta dramatică. We need them to know that we are an investment in health, in strength, in sweat. Sandy ne primește fără bani și fără contract. Ne cere un singur lucru, să nu lipsim. În acest film nu le veți vedea jucând basket decât pe acelea care au învățat acest sport în luni și ani de antrenament doar cu regizorul filmului. Să știți că în ziua de azi nu e deloc ușor să aduci copii într-o sală de sport, să-i antrenezi și pe deasupra să mai faci și film cu ei. Și din această cauză, filmul de față este un film eveniment. Este un film despre tenacitate, despre roadele care vin întotdeauna dacă îți vezi de treabă și dacă știi să aștepți. Many who didn't afford to practice basketball found a free court with friendly cats. The moment we get the money, we'll start shooting. Cause we love this game.